Dar asta nu înseamnă că... Nu, doar te-am întrebat dacă știi sau nu, pentru că, na, difuzăm înainte și... Da. Super. Nu știu dacă mai aveți întrebări. Ce face Kinga? Ce face Kinga? Era acasă. Termină, mă. Este foarte, foarte, foarte tristă. Pentru că eu am stat o perioadă la ea, când am venit aici în București și am stat la ea. Și ea era zilnic la serviciu și eu găteam, îi făceam clătite zilnic și acum a zis că eu ce mai mănânc dacă pleci tu? Da. O să stai la hotel sau să stai la Kinga? Acum evident că o să stau la hotel. Na, am stat o perioadă pentru că nu știam. Ia ce părere că ai venit aici? Ce părere are ea? A spus că nu s-a așteptat din partea mea. Eu, în general, sunt o... Fire timidă. Nu că timidă. Chiar, în general, sunt foarte îndrăzneață. Doar că nu-mi place să ies în evidență prea mult. Eu cunosc foarte multe persoane, știu foarte multe lucruri despre ele, dar persoanele respective habar n-au de existența mea. În general, așa sunt eu. Asta sună puțin creepy, sincer. Eu cunosc mult despre oameni, dar ei nu știu nimic despre mine. Da, de adică... De unde stau, unde... Care-i drumul spre casă? Ce părere au părinții tăi despre venirea ta în casă? Mama este foarte încântată și a zis că, vai, o să-mi aduci un gine. Dar tata, ce să cauți tu acolo, că tu nu ești cu, că tu nu ești așa, că tu postiva de toată lumea. Și am zis că nu mi se pare a fi ceva greșit, adică nu fac ceva greșit. Normal că nu. Nu? Nu e nimic greșit. Nu. Și mama ta pe cine simpatizează de aici? Mama mea nu are un... Mama mea în general, adică niciodată nu s-a băgat, indiferent că m-a văzut supărat, mă enervam. Îmi dădea sfaturi întotdeauna, dar niciodată nu s-a băgat, nu mi-a spus fă așa sau fă așa sau... Nu, mama mea este, va fi o soacră bună. Cum ar fi acum chiar să intre și la noi un băiat? Cum în același timp? Cum ar fi? Istorie, știi? Că nu s-a întâmplat, de cred. Exact, nu s-a întâmplat. Cum ar fi? Fata, sincer, mi se pare... Și noi să avem cadru de la ei și cadru de la noi. Mâine o să vină băiatul. Sau săptămâna viitoare? Un ceva, un număr, un ceva de... E mai posibil săptămâna viitoare să zic cât mâine. E mai probabil. Să vină să facă striptease. Nu! Nu știu cine ar mai fi interesată. Nu, striptease. Nu știu, vreun bucătar, ceva să ne facă mâncare, să ne... Un masor. Masor? Da, la gât. Adică să facă să dispari. Nu, să facă masaj la gât. Ce ai cu mine? Sociolog. În general. Un băiat, să vină așa să învățăm ceva. Jurnalist? Jurnalist, da. Alexandru a fost patisier, a lucrat ca și patisier în tinerețea lui. Adică... În tinerețea lui? A lucrat ca și patisier și nu ne-a făcut niciun dulce, fete. Păi, ia, mie îmi place să gătesc, dar știu... Deci aș vrea să vină un medic. Sunt grele, adică... Cristina, ce gânduri mărețe ai. Da. Un medic, dar tu crezi că un medic... Și ce să facă? Să-ți vindece inima. Să faci... Ai fi dispusă să te muți într-un alt oraș pentru dragostea vieții tale? Dacă persoana respectivă merită, da. Adică eu să simt cu adevărat, aș merge oriunde. Te îndrăgostești aici în casa iubirii, nu? Și la slăbăzie. Da. Și... Lângă. Ieșiți împreună de aici. Lângă slăbăzie. Da. Ai fi dispusă să te muți, să dau un exemplu, în satul mare? M-aș muta oriunde, dacă persoana respectivă merită. Ce e acolo la satul mare? Cât timp îți trebuie să... Nu știu, să simți acel ceva pentru persoana aia, că nu chiar știu. E pentru mine. Nu e un timp determinat. Nu este, păi da. Tocmai, nu e un timp determinat, să păi trebuie să știi dacă ai mai avut și cunoașteri. Cât a durat o cunoaștere la tine? Adică, și zile, poate să fie și în urmă relație. În general, după o lună, ajungeam să... Da, adică, da, exact. Cam cât timp îți trebuie până crezi, consider tu că da, merită să încerc sau ceva cu băiatul ăsta? Nu aș putea să spun. Ce ai avut în acum, mă refer, ce ai avut în ultima relație. După o lună am început să simt ceva. În general, în cunoașteri, să spun așa, în ultima relație, ca să devină ceva serios, cred că ne-a luat, adică în singura relație, nu ultima. Ca să devină totul serios, ne-a luat vreo jumătate de an, cam așa.
Da. Deci aia trebuie timp. De-aia am întrebat. Da, da, asta este în funcție de persoana pe care o ai. De tine. Poate crezi în dragoste. Și la prima vedere, din prima. Tocmai, da. Tot e posibil. Vrei să ne pui întrebări ceva? Cuiva? Sincer, cu cât acum nu știu la ce. Nu. Încă nu ai răspuns la întrebare. Cu cât împingi la pila să vă faci. Cu cine crezi că vei simpatiza din casa fetelor? Cu cine crezi că te vei înțelege mai bine? O fată care îmi place din toate punctele de vedere. Adică și cred că avem multe lucruri în comun. Ar fi Patricia sau Patricia, cum îi spuneți voi? Patricia se spune în România. Patricia, cum zice Robert. Să ai probleme cu Bianca și ținând cont că ea a avut o rivalitate foarte mare cu Kinga? Atâta timp cât pe mine personal nu m-a deranjat cu nimic Bianca. Nu. Dar ținând cont că, nu știu, ai o prietenie foarte stră cu Kinga. Kinga este prietena mea, într-adevăr. Un pic de nisip în pantof cu ea. Nu, că iese imediat. Sper să fie ieșit. Da. Nu pot să fiu prietenă cu Bianca, clar, să fim... Dar nici n-aș putea să am o problemă cu ea, pentru că ea nu mi-a făcut nimic mie, personal. Ok. Să vedem măcar în față al Robert, nu știu ce. Suntem mai satisfăcuți, le place fata. Eu cred poate a venit la Laurențiu. Poate nu e nimic atât de interesantă reacția lor. Poate ea s-a ajutat. Eu cred că de aia nu ne arătați că da. Nu e interesant. La mine cum a fost? A arătat ceva? Ai spus tu, Patricia. Nu zic reacția lor, poate. Ai văzut unde am bătut, nu? Da, da, da. Auleu. Sau poate e? Bine. Să fie. Reacția lor, a băieților. Nu, că e liniște. Asta e... Hey. Și ce? Vreți să mă... Ca animalele. Nu, dar mă gândesc. Cine, poate erau mai așa, nu știu. Relaxați. La tine erau mai agitați că i-ai pus tu la punct. Da. S-au enervat. Era mare gălăgie. Dar fata e acolo, așa e și e. O cu strânește. Dar poate e gălăgie aici? Romantic, am vorbit. Acolo e atât de mică, dacă dai cu mâna nu nimerești. Oare ce profesie are fata asta? Profesoară. Că toate când întreb aici suntem profesoare, știi? Dar chiar, că stăm pe scaunul ăla. Prezentatoare de știri. Toate. Larisa, oricum par foarte matură pentru 20 de ani. Felicitări. Mulțumesc. Sper să ai un parcurs frumos aici în casă. Mulțumesc, te acomodezi cu noi. Sperăm să nu te deranjăm nici noi, nici tu pe noi, să ne înțelegem. Nu cred că să vedeți. Dar să știi că pari, într-adevăr, chiar se merg foarte mult cu ea. La tot. Dar diferența cumva o face faptul că îmi place mult mai mult felul în care tu vorbești și se vede cumva că ești total diferită. Adică pare liniștită, așa. Foarte, foarte liniștită și foarte, nu știu cum să te explic, mental, așa, nu știu, calmă, știi să socializezi, să discuți, par super mișto. Noi așa suntem, adică noi nu am mai fi fost prieteni, ea este nebună, spune hai să mergem și eu îi spun stai puțin. Nu-i chiar așa, hai să calculăm. Par foarte calculat, uite, am găsit cuvântul. Tocmai, da, hai să calculăm, să vedem. E bine, nu e bine. Și chestia asta cumva ne apropie, pentru că ea mereu când are nevoie de un sfat sau... Cu toate că e mai mare ca tine, le primește de la tine, nu? Da, evident. Nu doar, adică nu că le primește, dar mereu le cere, adică, na. Când nu știe ce să facă, mă sună Larisa. Dar acum, ținând cum că ești în emisiune, știi că cumva ești limitat în a discuta cu ea. Știu. Și cum o să rezistați cu chestia asta? Nu mare problemă, că nu suntem gemene, nu avem același creier amândouă, adică, cumva... Chiar ai interzis să vorbești cu ea începând de astăzi, nu? Da, așa. Dar ea n-a avut pic de influență asupra ta? Nu. Și cu faptul că te-ai înscris aici? Nu. Nu, că nu mă știa, poate influența nimeni. Ai zis că nu știa Kinga. Nu, da, influența știa. În totalitate la modul să, nu știu, ceva, o chestie, o influență, mai ales că ea a fost aici. Și... Nu, din contră, ea nu s-a așteptat nicio secundă ca eu să fac chestia asta. Dar adică... sfaturi ceva, gen, băi, uite, e bine să fie așa, să fie așa. Sfaturi, mi-a zis că să fiu puternică și să fiu eu. Adică să nu, să mă dau ceea ce... Să salut pe Bianca, nu te-a rugat? Nu, doar atât mi-a spus. Că... Să salute pe Bianca. Ce, au avut elecție? E ultima oară cu a rugat-o să intre cu ea în cușcă, ceva genul ăsta. Pentru a doua... Adică pentru mâine eu n-am haine bune.
Dar eu zic că degeaba te stresezi. Dacă vine băiat nou. Nu cred că o să vină mâine. Dacă știam, mă îmbrăcăm așa mâine. Asta trebuie să simți. Dar nu o ține tot de ținută. Dacă îmi place, îmi place. Îmi place corect. De tine. Dacă îmi place, da. Place. Da. Dar eu zic că te-ai aprins așa prea. Stai un pic, nu cred. Ești prea trebuie să fie prea. Oricum nu cred că pentru mine, dar mă rog. Nu, nu cred că ar intra în general băiat acum, pentru că, crezi, pentru că e prea scurt timpul. Și acum a intrat o dar fată. Dar nu acum intră, intră mâine. Mâine. Eu nu cred că ar fi mâine. Cât optimist. Să vin așa pe un cal. Oh, bună ziua! Bună ziua! Băieți, știu că mă vedeți. Alexandru o poți aduce pe Larisa aici în casa fetelor. Nici șeful casei nu de alta. Avem fată nouă. Pa, Larisa. Pa, băieți. La revedere, Elena. La revedere. Dorești să te ajut? Nu, mersi. Sunt... Mai bine.